Frumoasă stare sărbătorile de iarnă la noi în Bucovina. Și apoi, cum să nu știu mândră câți bucovineancă? Nu știu alții cum sunt, dar eu, când mă gândesc la anii copilăriei mele, și-a mum tresare inima de bucurie. Iarna copilăriei noastre, cu derdelușul plin de copii galajoși, cu zăpada și sclipea noaptea sub lumina lunii, cu tăiatul porcului, cu stropul de jin șert cu scorțișoară, din care aveam voie numai să gustăm, cu diminețele în care ne trezeam și ne uitam pe geam printre florile de geață cât o mai nins, cu bucuria sării de ajun, când ne adunam cu tăță și mergeam la colindat, și când ne întorceam acasă cu obraje roși îngheațați de frig, dar fericiți. Numara merele, nușile și colașeii primiți, tragând de timp, doar a veni moșul până să adormim. Tătea este li simțăm în preajma sărbătorii nașterii Domnului. Șamu va lasă șis din nou copii, dar mai bine, hai să purședem la drum!